Unul dintre lucrurile mele favorite în perioada asta de stat acasă este faptul că am reușit să-mi dau seama, mai mult decât înainte, de faptul că am nevoie de un spațiu mai bine amenajat de lucru. Dacă înainte aveam acasă un fel de spațiu de urgență în caz că trebuie să lucrez de acasă, e bine acum, mai ales știind că se mai prelungește perioada asta de carantină, după 4 săptămâni de autoizolare, încep să simt nevoia unui mediu nu atât mai profesional, cât mai confortabil de lucru. Astfel am investit într-un birou, mi-am creat un colțișor, să-i spunem, profesional, în care când intru acolo sunt în birou și inclusiv partea de postură mă ajută și fizică, dar și ca și etichetă să fac diferența dintre timp personal, timp profesional, încă fiind acasă. Iar partea cu scaunul a fost esențială. Stăteam până acum pe un fotoliu cocârjit și contează foarte mult partea asta de postură, poziție corectă a corpului când lucrezi mai ales la laptop și mai ales când lucrezi, nu știu, 10-12 ore pe zi. Cu siguranță lucrăm mai mult acum, culmea. Deși suntem acasă, eu cel puțin și colegii mei mi-au spus la fel, lucrăm mult mai profund din punct de vedere al, poate, lungimii numărului de ore. Altfel se întâmplă lucrurile și altfel te și simți cumva obligat să te duci să lucrezi sau să răspunzi la un e-mail sau să răspunzi la un telefon de serviciu și tot așa. Dacă n-ați făcut încă, vă sugerez din tot sufletul să vă organizați, să investiți cât puteți minimul necesar într-un spațiu vostru de lucru, să fiți cât se poate de confortabil, pentru că va mai dura. Și s-ar putea nici să nu fie ultima dată când lucrăm de acasă atâta de mult timp. Cine știe? Poate anul viitor nu vom sta acasă ca să evităm o altă pandemie, ci pur și simplu că facem bine și naturii.